Se poate contesta, vă învățăm dacă vreți. Și câți dintre voi? Ce amenzi v-au dat? 1000 de lei. Ah, dublu față de noi. Eu am luat 1500. Eu am luat 500 atunci pe 10 decembrie. Slovacia și mai este cineva în biroul domnului ministru acum? Putem să vorbim și noi cu cel care a fost legat acolo în cazul... Da, da. Cine, care dintre voi a fost? Da, români sau străini au fost legați? Au fost amestecați. Am des doi care s-au legat una între ei. Au fost mai multe persoane legate de noi. Și s-au legat de ce? De imobilie. Da, împotriva mediului Puteanu, presupune poluarea mediului înconjurător și încheieză excavării și mulți ani după și a obținut că proiectele de șamantate. A spus că nu va semna sau așteaptă expertizele specialiștilor, după care va lua o decizie. Deci, în ceea ce urmează, nu se așteaptă o semnare a acestor lucruri. Înseamnă că mâine veniți din nou sau nu? Atâta timp cât nu se semnează proiectul, se oprește, nu are motiv. Să știți că e interesant cine a făcut expertizele, pentru că societatea civilă, eu reprezint Ecocivica, nu a fost chemată să discutăm. Eu sunt inginer chimist cercetător. Aș fi putut să le spun ce se întâmplă și ce e real în ceea ce spun ei în expertiza. Toți cei care fac expertiza sunt oamenii plătiți de către guvernanți și foarte puțin sunt specialiști independenți. Deci această expertiză este trucată. Comisia de analizare tehnică a acestui proiect nu poate să aibă acces în ea și reprezentanții societății civile și cei a Academiei Române. Să nu uităm că președintele Ionel Haiduc este inginer chimist eminent și că este considerat de către cei de la Roșia Montană, de Gold Corporation, un boșoroc. Asta este tratamentul față de adevărații specialiști și față de societatea civilă. Mai sunt multe de spus, dacă vreți vă pot povesti despre tot proiectul, care mă ocup de el din 97, mă ocup de el.